Ce faceți? Am venit la dumneavoastră aici. Abia așteptăm să ne cântați. Eu doar vă știu de pe videourile de pe YouTube, desigur. V-am văzut în emisiuni, dar așa să vă văd în carne și oase și să vă simt energia, îmi doream foarte tare și sunt foarte fericită. Mulțumim, mulțumim. Toată țara asta vă iubește și nu aveam cum să nu vă invităm într-o zi atât de importantă pentru țara asta. Așa. Ce faceți? Care mai este activitatea în ultimul timp? Avem activitate. Aveți... Să fim sănătoși, să putem să da? Le onorăm. Bucură oamenii cu muzica lor. Asta e cel mai frumos sentiment. Sănătatea e cea mai importantă. La ce gen de petreceri vă place cel mai mult să mergeți? Să fie botezuri, să fie nuni, să fie... De toate. Zile de naștere, seri de restaurant, aha, speciale cu noi ca invitați, plus evenimente, nuntă, botez și... Dar n-aveți așa un brev. De exemplu, Alina, de exemplu, ce, unde îți place să cânti cel mai mult? În cluburi? Scene mari. Pe scene mari. Pe astea le prefer, da, când sunt concertele open air, dar nu pot să zic că am așa vreo preferință, pentru că atâta timp cât sunt oameni care se simt bine, se distrează, se bucură de muzica mea, asta e cel mai important. Dar cu cât e scena mai mare, cu atât înseamnă că e și publicul mai numeros și de-aia am zis scene mari, dar de fapt esența este ca oamenii să se simtă bine și tu să te conectezi cu ei, iar de lucrul ăsta nici nu ne îndoim. Așa este. Și noi vrem să ne simțim bine. Ne-am întors cu tăraful de la Vorbilău și noi pe pauza de publicitate am povestit puțin și eu întrebam dacă mai rezistă în ritmul ăsta, dacă concertele noaptea sunt așa ușor de dus. Câți ani aveți? Eu am 73. Mulțumesc. Dar înțeleg că sunt deja 62 de ani de când cântați. De când cântăm. Sunteți pe scenă, sunteți în fața oamenilor. Da. Doar că acum taraful de la Vorbilău e așa cumva pe mare val și sunt foarte mulți tineri care vă ascultă. Da. Cum vi se pare să cântați pentru tineret? Nu credeam că le place, dar uite că le place. Ne ducem în cluburi, cântăm în cluburi. Serios? Da. Ce tare. Și cum a fost prima experiență în club? Prima experiență? Că a fost un mediu diferit față de... N-am vrut să mă duc în club. I-am spus că sunt bătrân, mi-am zis... Și cine a insistat? Eu am insistat. Râde lumea de mine, eu de o babă bătrână la... Da, și am fost într-un club și era arhiplin. Toți veniseră să vă vadă. Da, și știau toate versurile. Cânta odată cu mine. Nu scăpa nimic. Mai repede era să uităm noi. Eu mă uitam în gura lor, că parcă aveam emoții și nu știam să mai... Ei știau tot. Ce frumos. Cred că e cel mai tare sentiment posibil. Absolut. Și te ține viu așa, dar în afară de concerte, ce preocupări aveți? Vă uitați la seriale, de exemplu? Da. Da? Eu mă uit la turcești. Vă plac telenovelele, da, este? Și băiatul meu îi zice lui nevastă să ajunge că m-ai omorât cu turcii. Da. Aoleu, eu am fost mare fan. Păi da, eu acum, când am văzut, zic, uite-l pe Vlad. Eu când îți spun că te vrem la televizor, tu nu mă crezi. Deci vă uitați la telenovele din când în când, dar pe platformele astea vă uitați la seriale sau doar la televizor? Nu. La ce dă televizorul? Doar televizor. Aveți Instagram, Facebook, bineînțeles. Doar Facebook care e. Facebook. Și cu cine vorbiți acolo? Cu fanii, cu copii? Nu, ea nu are un Facebook din asta privat. Am zis ei să-mi bage TikTok. Lasă-mă. De ce? Că eu cred că ați fi fenomen pe și TikTok. Și eu zic. 100%. Eu sigur aș da follow. V-ar pune să faceți dansuri, să coregrafii. Da, de dansuri acum. N-am dansat toată viața, dansez acum. Să ne arătați frumos garderoba, să venim, să vedem în dulap, baticul cum îl aveți așezat, cum... Da. Păi nu? Nu. Asta la acolo, cum stă el acolo. Stă bine el cum stă. Mulțumim foarte mult, abia așteptăm să vă ascultăm cântând. Și noi mulțumim. Alina, draga mea, eu îți mulțumesc foarte mult că ai fost alături de mine, m-am simțit minunat. Mulțumesc de invitație și eu m-am simțit extraordinar de bine alături de voi, deși a fost prima dată în postura de prezentatoare. N-am mai minunat. Făcut treaba asta, am zis că accept challenge-ul ăsta tocmai pentru că e vorba de tine. Mulțumim. Și pentru că vreau să-l ajutăm și pe Măruță, evident. Și dorim în continuare recuperare ușoară. Iar noi vă lăsăm acum cu Tanti Mioara și taraful de la Vorbilău. Da, cu mine vă revedeți mâine la aceeași oră 15 aici la Măruță. Și acum să cânte muzica! Dimineața a sosit cu trenul în gară, Constantin trei la țară, într-un sat din Bărădan. Constantine, ține seama, la oraș sunt fete care, ca
care vrea să-ți ia din bani. Și-a zis mama, și-a zis mama, Constantine, ține seama, fetele din București or fi bune, or fi zâne, în urma lor pustiu rămâne. Ai grijă să n-o pățe. Ca să înveți o meserie, ca a fost un om bătut. Și-a zis mama, și-a zis mama, Constantine, ține seama, fetele din Vărbilău or fi bune, or fi zâne, în urma lor pustiu rămâne. Ai grijă să n-o bățe. Ploaia-n jaluzele și se aude ping, ping, ping. Iar gura nevestii mele nu mai tace niciun pic. Scoat-o paia, bag-o paia, iar bărbatul stă chitit. Toată viața fleanca-fleanca de bibucenic. Însă ploaia se opărește, iar nevasta când pornește îți vorbește, îți zăvrește. Nu se oprește niciun pic. S-a dus nică vremea aceea, că nu îndrăznea femeia să ridice ochii la bărbat. Azi femeile lumează cu bărbații, se distrează, fiindcă lumea s-a emancipat. Dar Dumnezeu s-o ierte pe bunică, ea nu știa nimic de așa ceva. Doar ea se purta ușor și cu pasma, și de așa ceva sărmana ea nu înțelegea. Ea se purta în papuci de stima, și nimic sărmana nu știa. Prostul, altea doua zi.